Mă numesc Alexa Ioan, sunt administratorul societății Obelix Simpex. După 20 de ani de antreprenoriat în Sălaj, am ales să mă implic în politică. Am înființat și conduc o societate care este recunoscută în zonă ca un important angajator. Astfel am ajuns să cunosc nevoile mediului de afaceri din județ, în special în momentele de criză. Oamenii din Sălaj își doresc un trai decent, un sistem de sănătate modern și performant, o administrație a județului îndreptată spre cetățean. Antreprenorii vor o administrație performantă care să atragă fonduri europene, să dezvolte infrastructura județului, transportul, deci o administrație performantă. Împreună cu colegii din Partidul Național Liberal, cu încrederea cetățenilor, cu votul acestora, putem începe reclădirea Sălajului, împreună cu Dinu Iancu Sălăjanu, președintele Consiliului Județean.